Sau ce balerină. Hai mă, mai, hai. Sus, hai. Până la urmă și lucrurile astea sunt extrem de grele, obositoare și pentru familie. Și vă dați seama, pentru părinți, Sus, mă, mai, sus. veți copilul bătut în halul ăla. Cum drama a trecut, ar trece acești Bă, m-a scos mânuța. Așa, acum a rămas ailaltă sub ea. Neapărat, are nevoie, pentru că altfel această traumă o va avea toată viața ei. Hai mă, mai, adi. Hai să luăm sticla cu lapte. Să trec peste multe dintre A rămas ailaltă băgată sub ea. Hai după titină, hai. pe care spuneai ceva mai devreme că este Hai după titină, mă, mai. Nu poți să scoți mânuța? vieții mele, l-am iubit foarte mult. Haide, mă, mai, hai. Un copil împreună, un copil minunat. S-a pus mânuța acolo. Scoate, mama. Ia, mama, care-i problema? Ia să vedem. Așa, acum le avem pe amândouă scoase, mama. Acum ce mai urmează, mama? Nu știu, s-a schimbat comportamentul lui. Incredibil. Poate el să-și o tragă acolo, așa. Să nu eu forțez, mă. Rămas cu ea prea dreaptă, așa. Mai poți, mama? Hai, lasă-l de